S-a ridicat iar ăsta. Ce să mai zic? Așa că de data asta îl filmez. Ce? Da? Te-ai filmat la început? Scurte-te, mică. Spune-te cum crește. Spune-te cum crește. Așa crește mâncenici. Stai jos să vadă el ca lumea întreg. Ar să vede de culori. Noroc cu bunătate să ne dea sfaturi. Noroc cu ea. Bravo, Maxi! Good job! Good job! În cât e azi? 9 iunie, nu? 9 să mă duce, 9 iunie. 9 iunie! Deci asta mă stai în online. 10 luni și o săptămână, fix. Cool! La 10 luni și o săptămână ne spurăm singure în picioare, iar de ieri pășim. Pășim bine, bine. Pășim bine, bine susținut. Și uite la ea cum se scoală singur. Ce Cât stă? dragul de tine, extraordinar. Și se ține singur acolo. Deci ești o bomboană. Spune tu la el. Bravo! Bravo, Maxi! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Scumpete mică, mică, să nu te lovești la căpute acum. Bravo! Uite cât se ține, cât timp stă pic pe pic. Pic pe tine! Eu tot aștept să scadă în fund. Pic pe tine! Ești cel mai cel! Maxi, Cel baby! mai cel voinicel! Ce-ai? Uite, înaintăm, venim în casă. Dragul de tine! Ce-ai de la tine? Deja și-o pierdut un pic timp.